Întrebare. Există un Dumnezeu adevărat? Răspuns. În primul rând, da. Și Dumnezeu este adevărat. 1 Ioan ora 5:20. Știm, de asemenea, că Fiul lui Dumnezeu a venit și ne-a dat pricepere ca să-L cunoaștem pe Cel ce este adevărat. Și noi suntem în Cel ce este adevărat, adică în Iisus Hristos, Fiul Său. El este adevăratul Dumnezeu și viața veșnică. Romani 3:4. Nici de cum. Dimpotrivă, Dumnezeu să fie găsit adevărat, iar orice om mincinos, după cum este scris, ca să fi găsit neprihănit în cuvintele tale și să ieși biruitor când vei fi judecat. În al doilea rând, Dumnezeu are esență și substanța adevărată. Evrei 1:3. El este oglindirea slavei Lui și întipărirea ființei Lui și ține toate lucrurile cu cuvântul puterii Lui. A făcut curățirea păcatelor și s-a așezat la dreapta măririi în locurile prea înalte. 1 Ioan 3:2. Prea iubiților, acum suntem copii ai lui Dumnezeu. Și ce vom fi, nu s-a arătat încă. Dar știm că atunci când El se va arăta, vom fi ca El, pentru că îl vom vedea așa cum este. În al treilea rând, Dumnezeu are propria sa imagine. Geneza ora 1:27. Dumnezeu a creat omul după chipul său, l-a creat după chipul lui Dumnezeu, parte bărbătească și parte femeiască i-a creat. În al patrulea rând, Dumnezeu este un Dumnezeu viu și adevărat. Ieremia ora 10:10. Dar Domnul este cu adevărat Dumnezeu, El este Dumnezeul cel viu și împăratul veșnic. La mânia Lui se cutremură pământul, și neamurile nu pot să îndure urgia Lui. 1 Tesaloniceni 1:9. Căci ei înși istorisesc despre noi cum v-ați întors de la idoli la Dumnezeu, ca să slujiți Dumnezeului cel